Kinga Șabeșce, sunt trainer și distributor Kango Jumps în România și azi în București ne-am întâlnit cu Cristiana Bratu, dar o să povestească ea cine este și ce face aici în București. Suntem la ea acasă, în spatele nostru e un banner foarte fain, tocmai înainte am vorbit că aici ești minus 10 ani. Minus 10 ani. Da, Cred că ce puțin părere mai mult. aveți? Nu, trebuie să ne scrieți un feedback. Este vreo diferență sau nu este? Eu cred că nu este. Trebuia să lași părul lung, dar nu te-ai schimbat chiar mai mult. Putem să spunem Kango Jumps Forever Young, adică noi acum venim de la un antrenament, este ora 11 și imediat e ora 12 noaptea, dar după Kango Jumps noi avem o stare, o euforie în care putem să stăm și până dimineață. Cristiana m-a invitat la un pahar de vin și After Kango Jumps. este sănătos. After Kango Jumps. Oricum, mulțumesc frumos pentru antrenamentul de azi. Tocmai am spus că am condus foarte mult în zilele astea, am stat în mașină, nu știu, 8 ore. Iar Bucureștiul, pentru cei care sunteți din București, tot respectul, este extraordinar ce face să stați în trafic 3, 4, 5 ore. Și antrenamentul de azi al Cristianei a fost foarte fain, m-am energizat și continuăm la ora 11, aproape ora 12, un podcast despre ea, să ne povestească cine e, de unde vine. Dar prima dată să ne povestești câți ani ai, asta este foarte important. Știu că nu întrebăm, dar la Kango asta e esențial. Da, este foarte important câți ani ai. În primul rând, bună seara! Și bine ați venit la mine. Mă bucur, Kinga, că ești alături și în sfârșit am reușit să ne întâlnim. Da. Astăzi o să vorbim nu neapărat despre mine, ci despre antrenamentul acesta minunat care mi-a umplut viața și care mi-a umplut viața. Am 38 de ani, în curând 39 în decembrie, mai am o luniță. Aici chiar eram cu 10, aproape 11 ani mai mică. Da, aici ai făcut deja Kango, era instructoare sau? Aici eram instructoare, da, deja, dar am făcut repede trecerea de la clientă Kango Jumps la instructor de Kango Jumps. Da, pentru că ea prima dată a fost clientă care se plimba de la... Dar poți să ne spui de unde ai început? Da, am fost foarte... atât de mult am iubit acest sport încât am vrut să-l împărtășesc și cu altcineva și să fac și persoanele din jurul meu să își dorească și să vină la acest tip de antrenament. N-am vrut să-l păstrez doar pentru mine, pentru că atât de multă bucurie mi-a adus încât efectiv am vrut să-l împărtășesc cu cei din Dar cine jurul te-a meu. infectat? Asta e foarte important. Să spunem numele, cine te-a infectat, pentru că cineva trebuia să-ți facă să iubești așa de mult și să devii instructor. Eram prima oară când ai văzut și când ai pus eram o persoană căruia nu-i plăcea sportul. Deci chiar nu am făcut sport până la cred că 27 de ani aveam, când cineva m-a invitat la o convenție sportivă unde aveai antrenament pe scenă. Oare care era? Când? La 2000? Scandinavia, okay. Da. Și nu, efectiv nici măcar la aerobic. Mergeam la aerobic, dar nu foarte des. Și am încercat printre clase, era și această clasă de Kango Jumps, care efectiv, după nu știu, erau mai multe clase, efectiv când s-a intrat pe scenă și s-a început ora și m-am urcat pe ghetuțe, nu știu, parcă am știut din prima clipă pașii și tot a fost pentru mine, nu știu, m-am simțit și nu făcusem niciodată sport. Adică făcusem, dar nu la modul că făceam sport de nevoie pentru că mă îngrășasem, renunțasem la fumat în acea perioadă și aveam ceva kilograme în plus și mergeam ca să slăbesc. Nu era vreo pasiune sau... Și efectiv, când m-am urcat pe ghete, m-am îndrăgostit și m-am zis, nu o să mai dau niciodată jos. Da, a fost minunat.
Nu știu, și am început să merg, era o singură sală deschisă, cea deschisă. Atunci, la începuturi, dacă era evenimentul din Marriott, Scandinavia, Credem că nu mai țin minte, sau undeva la Radisson, cred că era, dacă nu mă primele înșel. evenimente din... Da. Da. Nu mi-am duc foarte bine aminte, dar da. Nu, eu aș vrea să-mi Și amintesc era o ce singură- moment era, oare, Da. ce coregrafie, pentru că la fiecare eveniment ne pregăteam Da. cu o tematică, Exact. ne-am îmbrăcat, asta e nebunia mea, să ne îmbrăcăm la fel în aceeași culoare, bla bla bla. Și sunt curioasă care eveniment era, cum eram, ce coregrafie, ce-ți mai amintesc? Nu mi-amintesc decât că eram extrem de fericită că m-am urcat pe ghete Da. și că m-am descurcat extraordinar de bine la coregrafie. Asta e important. Pașii de bază sau nu mai știu ce coregrafie era. Și ca și intensitate am rezistat, efectiv starea pe care mi-a dat-o doar urcându-mă pe ghetuțe m-a făcut să uit de furcă sau că oboseam sau că, nu știu, pentru că nu făceam sport în mod constant sau să fi avut o rezistență Deci, a ați sportului. înțeles? Sau... Deci nu trebuie să ai o experiență. Vii la eveniment, Exact. pui prima dată ghetele în picioare și devii instructor și faci o carieră. Așa că mulțumim pentru experiența asta foarte faină, că trebuie să știe Da, a lumea fost absolut. că nu trebuie să ai o experiență în spate și să faci sport. Antrenamentele noastre totdeauna spun, ar trebui să fie vorba de voie bună, de distracție și să facem un antrenament în care ne simțim bine, să nu fie un chin. Exact. Așa, pasul 2. Chiar dacă este, fac o mică paranteză aici, este un antrenament destul de intens, adică unul dintre cele mai intense, doar că nu dar trebuie să, simți. știi să predai Da. ca să prinzi publicul. Exact. Că poți să fii tu cel mai tare și cel mai mare prezenter sau instructor dacă nu poți să știi să predai. Absolut. Deci e foarte important la cine mergem în momentul în care ne decidem să facem acest pas. Să ne asigurăm că este un instructor autorizat și că ghetuțele, în primul rând, asta este o problemă, că trebuie să fie originale, Kango Jumps, clar. Și de aici să plecăm să vedem dacă ne regăsim în tipul ăsta de antrenament, Clar. dacă ni se potrivește, să ne împrietenim cu ghetuțele în primă fază, să ne căutăm să ne găsim echilibru. Primul lucru pe care l-am spus când am văzut ghetele neurcându-mă pe ele a fost: eu nu mă urc pe ele, că pot să cad. Și am întâlnit această replică la diverse persoane de-a lungul timpului. Și nu a căzut nimeni. Nu a căzut, nimeni. Și când ne-am pus în picioare și am văzut cât sunt de stabile, eu pe role nu pot să-mi țin echilibru. Nu am mers niciodată, am încercat, dar nu am putut. Dar pe ghete ai și stabilitatea, ai siguranță că nu se duce piciorul într-o parte, adică articulațiile sunt foarte bine protejate. A fost într-adevăr un sport și sigur, dar și cu efecte foarte bune, chiar dacă intens. Am reușit să-l duc la bun sfârșit, nefiind totuși un sportiv. Ai făcut până la final? Am făcut până la final. A fost o atmosferă ceva de vis, adică nu... Și eu eram uimită de ce am putut să fac în ora respectivă. Și știu că efectiv nu eram pregătită la acea oră, că aveam șosetuțe mai scurte, deci clar neapărat șosete lungi fetelor. Ai făcut bășici. Și am făcut niște bășici care efectiv a doua zi știu că erau iarăși clase și eu aveam niște bășici la picioare, așa, dar mă rog, am trecut peste, că asta deci ați auzit? Șosete lungi din bumbac. Noi care deja suntem obișnuiți, eu pot să fac și fără șosete, că deja sunt obișnuită. Exact. Dar nu este sănătos nici în ciorapi subțiri. Deci tot timpul dacă mergeți la ore de Kango Jumps, important șosete lungi din bumbac care absorbe umezeala. Exact. Așa, pasul următor ce a fost? Pasul următor a fost să caut o sală unde pot să practic acest tip de antrenament. A fost ușor pentru că nu erau foarte multe săli. Atunci la început, Da, doar că era o singură sală concentrată în care erau mai mulți instructori pe vremea aceea și fiecare instructor avea stilul său.
Și mi-a fost de mare ajutor pentru că am văzut mai multe stiluri și m-am mulat așa, m-am dus, bineînțeles, și am frecventat orele instructorilor în care mă regăseam Da. eu mai mult și care au fost pe placul meu. Și nu foarte, adică într-un timp foarte scurt, mi-am achiziționat și propria mea pereche de ghete cu care am Asta a dormit fost la în prima Pantelimon? săptămână, da? Nu mi le mai dădeam jos și efectiv era Se sala. poate dormi și pe Sala ghete, era în să știți. Pantelimon și eu stăteam în militar și făceam zilnic drumul acesta, pentru că îmi doream foarte mult și cu ghetele, știu că mergea să... Da, dar a fost esențial, nici nu erau foarte multe fete programări, nu găseam niciodată ghete să-mi programez și atunci eu mi-am cumpărat ghetele mele, dar mi-a fost foarte util pentru că m-am învățat și făceam și acasă sau în parc, mergeam și făceam diverse antrenamente și repetam, bineînțeles. Ce vremuri. Da. Pentru că atunci a fost prima mea sală în București, în Pantelimon, când pe oră am fost 40 de persoane. Da. Au fost zilnic 5 ore și au fost, 200 de persoane pe zi. Da, Deci era a fost efectiv, nu aveai loc, ne trezeam, extraordinar. știu că mă trezeam Da. de dimineață când se dădea să ne programăm ca să putem face programare la sală pentru Da. ghetețe. Da. La sala mea au început toți prezenterii și trainerii care sunt acum importanți. Cristi Stănescu, Ilinca, Ana Guter, Cristina Androne, Oxana, Andreea Zaragiu, Ghiță Gabriel, Zoli, Nichi din Brașov. Toți în sala mea atunci s-au format, ei au crescut prin ochii mei, prin brațele mele. Totdeauna mă gândesc cu o bucurie la perioada aia și îți mulțumesc că vorbești despre perioada aia. Perioada, da, Ce care frumos a fost pentru da, tine ca clientă extraordinar, deci o să vii până acolo. Da. Că totdeauna am făcut așa programele ca fiecare instructor să facă altceva, să fie diferit și atunci am început să formez grupele după programe. Da, efectiv, clar, și instructori și în funcție de personalitate se reflecta personalitatea în clasă și atunci aveam de unde alege și clienții aveau varietate în tipurile Deci tu atunci, de antrenament. La Kango Club București, da, exact. Acolo ai învățat da, experiența de a deveni instructor? Da, clar. Și cam când te-ai hotărât, când ai făcut tu cursul? Inițial, pentru că nu aveam nicio pregătire în domeniu, să ca să devin instructor Kangoo Jumps, a trebuit să fac un curs, bineînțeles, de bază, care clar este necesar. Și am fost îndrumată spre doamna Suciu, cu care voi colaborați atunci de la Federația Română Sportul pentru Toți. Și da, dacă vă uitați la noi, doamna Suciu, ne e dor de dumneavoastră. Am învățat foarte multe lucruri utile. Cursul conținea 3 module pe care se făceau în decursul unui an. Le-am făcut pe toate cele 3, m-am luat și diploma de Kangoo. Știu că atunci era Ildico și chiar la Izvor Mureșului a venit și a făcut cursul și a fost super, chiar foarte util și am învățat foarte multe lucruri bune și asta este esențial pentru un instructor de Kangoo Jumps să aibă la bază, pentru că practic avem la bază pașii de aerobic, din aerobic și ca să fim un instructor și să predăm cum trebuie să știm anatomia corpului, să știm exact acolo ce mușchi se folosește de exemplu, la balans sau când ridicăm genunchiul. Deci fiecare mișcare și coreografiile unui instructor autorizat trebuie să fie foarte bine gândite. Deci nu facem o coreografie la întâmplare sau doar de dracu. Chiar dacă... Dar sunt foarte mulți care se uită la noi, zic eu, săriți acolo. Dar hai să vedeți ce înseamnă să coordonezi, să fii atent la client, să numeri
și să faci ora ca să fie distractiv, să treacă, uite. Da, din păcate, Ușor. persoanele care spun, da, săriți acolo, n-au făcut niciodată, nu au practicat niciodată Kangoo Jumps, nu știu exact ceea ce înseamnă. Probabil foarte mulți vorbesc în necunoștință doar, nu știu, din diverse motive, poate nu au altă ocupație sau nu știu, sau... nu Dar aici știu, este dar foarte efectiv, important da. la Federația Sportul pentru Toți. A fost singura școală serioasă din România și se și vede, pentru că în vremea aia toți cei care ați făcut cursul la Federație sunteți și acum pe piață, lucrați corect, foarte mulți au devenit de acolo, instructori, prezenteri, traineri, au deschis săli, pentru că după aia s-au deschis foarte multe școli private care în 2 zile ți-au dat diploma și din păcate a fost stricat un pic piața. Un pic este un cuvânt, nu este cuvântul potrivit, pentru că a fost stricat total cu 2 zile de pregătire. Pentru că totdeauna spun când vorbesc despre fenomenul, despre familia Kangoo Jumps sau sportul Kangoo Jumps, că noi suntem responsabili pentru sănătatea participanților care vin la ora noastră și nu este de ajuns ca în 2 zile să înveți tu tot ce trebuie să știi, că ai vorbit de anatomie, este foarte important să știu nu numai anatomie, o grămadă de lucruri de care n-ai cum să devii instructor. Și momentan sunt și mai multe școli private care nici 2 zile, într-o zi, fără examene, fără să știi nimic, sunt personal trainer care dau sfaturi, da, acum, din Google, YouTube și cărți, poți să copiezi și să dai sfaturi, dar ei nu știu absolut nimic. Și ne strică munca care atunci, în vremea aia, la federație și de la doamna Suciu și de la experiența și de la munca pe care fiecare instructor trebuia să fie pregătit pentru examen. La alte școli nu erau examene. Da. Noi eram, eu totdeauna am zis, fără examen, poți să vii și 100 de ori. Dacă nu știi exercițiile, dacă nu știi teoria, nu treci. Și sunt foarte mulți și acum care sunt supărați pe mine că în vremea aia n-au reușit. Dar dacă n-ai făcut examenul, test și practică, n-ai cum să te ocupi, n-ai cum să lucrezi cu oamenii. Că, repet, suntem și medici, avem nevoie de pregătire ca să ne ocupăm și să avem grijă de clienții noștri. Așa că eu regret foarte mult că nu mai există Federația Sportul pentru Toți și suntem, din păcate, puși într-o situație în care vorbim despre trecut, care a fost perfect și de la care voi, toți cei care ați învățat și v-ați ridicat și azi țineți ore și faceți o treabă excelentă, felicitări și o să ciocnim pentru... Felicitări! Am primit vinul, trebuia să vină iubitul meu că e sommelier să ne spună ce fel de vin e. Ai punctat foarte bine faptul că este esențial să școala pe care o ai la bază ca și instructor de fitness, aerobic fitness. Kangoo Jumps este o specializare a instructorilor care au la bază o școală de aerobic. Asta e cel mai important. Exact. Și este foarte posibil și eu, de exemplu, la cursurile pe care le fac, pentru că sunt și, printre altele, sunt și tehnician masor și fac cursuri de specializare pe masajul cu bambus. Dar îmi vin la curs cei care au deja la bază o cunoștință, un curs de bază de masaj somatic, mă rog. Așa este și cu Kangoo Jumps. Deci poate este și o problemă, cum ai spus și tu, al școlilor care sunt acum pe piață și care formează instructori de aerobic fitness. Și, într-adevăr, cursurile de specializare sunt pe un termen foarte scurt.
scurt, în sensul că se face un curs nu atât de îndelungat cum ar trebui să fie un curs de bază în care trebuie să înveți anatomia. Din punctul meu de vedere, un instructor care nu știe anatomie nu e instructor. N-are ce să caute Exact, între... adică eu dacă ridic brațul spre cer, trebuie să știu și să gândesc în mintea mea ce mușchi lucrez. Și eu tot timpul spun clienților și în timpul orei să conștientizăm mișcarea, să mă gândesc în momentul în care ridic piciorul spre în sus, ce mușchi, să îl simt, da? La balans, iarăși, adică trebuie să facem conștient toate mișcările din antrenament. Chiar dacă ne distrăm și, dar să conștientizăm mișcarea și asta trebuie impus de către instructor, de către cel care te ghidează. Iar fără niște cunoștințe de bază nu se poate. Da. Așa că doamna Suciu, da, poate. Doamna Suciu a făcut o treabă excelentă. Sunt școli de aerobic care dau diplome fără, deci când vin de acolo instructori, nici nu habar n-au de muzică, de exemplu, ar trebui să știe toată lumea că dacă vrea cineva să devină instructor de grup training, trebuie să știe muzica. Și toate școlile care s-au deschis nu au predat muzică. Eu eram singura care am pus accent foarte, foarte mare pe cum numărăm, pe blocuri, dar și azi, după 10 ani, încă sunt școli și pot să și spun, nu accept de la ABC Fitness, care eu cred că fac instructor pentru a deveni personal trainer, dar nu pentru grup training. Și nu accept, pentru că trebuie să încep, trebuie să predau de la început totul. Deci cei care vor să devină, încă o dată să înțeleagă că trebuie să știe metodologie, anatomie, predare, muzică, foarte multe lucruri. Deci să fie pregătit, pentru că un instructor trebuie să fie pregătit din toate punctele de vedere. Este foarte important și ce transmiți. Să nu deveniți instructori dacă nu aveți energia, nu puteți să transmiteți că vă place, că tu de fapt trebuie să-ți placă ce faci. Dacă nu ai pasiune pentru ceea ce faci. Că se vede direct. Dacă ție nu-ți place să faci sport, se vede pe tine. Dacă faci pentru bani, iar se vede. Deci orice faci, să faci masaj, să fii un vânzător oriunde, dar trebuie să faci cu pasiune. Și asta se vede. Simt clienții. Cum intri și pui muzica, exact. Ei simt că tu faci din pasiune, tu transmiți ceva. Dacă nu transmiți, că m-am întâlnit de foarte multe ori, Kango Jump sau orice sport, care aud că nu merge, că nu e bun. Nu sportul e de vină. Cel care coordonează. Pentru că nu-și arată, nu face cu pasiune. Deci nu vă faceți instructor, pentru că nu e așa de ușor, cum cred alții că ce ușor e să... Nu! Pentru că ca să fii un instructor cu succes, tu trebuie să-ți placă ce faci. Altfel, n-ai nicio șansă. După care deci tu ai făcut cursul de Kango Jumps, dar ai făcut și alte cursuri după ce... Da. Ce diplomă mai ai? Am făcut și curs de Kaibo și de kickboxing, da. Și am încercat să combin și în Kango Jumps mișcări din exact. kickboxing și pentru că mă regăsesc foarte mult. Kango Kick e foarte exact, similar, în Kango Kick și mi se pare chiar că este foarte eficient. Și le-am obișnuit și pe fete, așa chiar mai bagă un bloculeț de lovituri de brațe. Și chiar e foarte eficient. Da, bineînțeles că am făcut și mai ales la cursurile în școala de bază de aerobic fitness, treci, bineînțeles, prin toate specializări. Gen, faci din fiecare antrenament. M-am făcut și pilates, yoga, chiar examenul care mi-a aplicat subiect la examen la școala
doamnei Suciu, Pilates am avut. Ai Deci picat mi-am la băgat- Pilates? Am picat la Pilates. Da. Dar e Care, și normal. Efectiv, Nici, nu mă... Dar nu te caracterizează Da, nici da, pe mine. da. Eu am cursuri de pilates pe care le folosesc la încălzire și la stretching. Da. Pentru că eu trebuie să simt muzica, trebuie să simt în stomac. Da. Pilatesul mă deprimă, dar iubesc Da. și folosesc. Dar nu este pentru Da, mine. da. Respect Exact. fiecare stil, pentru că am predat, am fost lector la Federația Sportul pentru Toți și am predat și fitball și aerobic și stretching și de toate, dar m-am regăsit în Kango Jumps pentru că e stilul meu, Exact. mă face fericită, mă umple cu energie. Te împlinește. Dar Și- respect fiecare da. stil și n-am nicio problemă și niciodată, nici unde nu am vorbit urât despre nici Absolut. un sport. Nu. Respect și da, trebuie să fie pentru fiecare persoană trebuie să ne Să regăsim te regăsești în tipul acela de antrenament. clar. Deci dacă vrei un pilates pentru relaxare și pentru meditație, da, pentru că sigur ai un job stresant sau nu ești făcută pentru, nu ai cardio, nu toată lumea poate exact. să sară o oră, Da. să facă antrenament cardio. Da. Deci Exact. eu cred că eu aș putea să sar și 10 ore pe zi, așa m-am obișnuit. Noi deja nu mai simțim, Exact. pentru că știm să folosim energia, știm să respirăm. Deci nu e o problemă. Cine învață respirația, și asta este foarte important la Kango Jumps, ca să învățăm clienții care vin cum Da, să sincronizăm să respirația învețe. cu mișcarea. Altfel, Da, și eu asta în să- 10 minute ați murit. Da. Este extrem Așa, de deci important. Kaibo și ce mai era? Kickboxing am făcut, Kickbox? dar pe aceeași Da. categorie. Nici nu mai știu, nici nu mai îmi vin în minte. Diplomele. Da, nu. Ce diplomă mai are? Nu, diplomă pe partea de antrenamente, antrenamente ce da, mai? doar la Doar Kango că- Jumps, aerobic fitness și... Kaibo și Da. kickbox. Da, dar nici nu mai țin minte dacă... Dar nu, la cursuri de pilates nu m-am regăsit, deși am făcut din cauza pandemiei, când am fost nevoită să trec în online, Da. deși am fost nevoită să fac mai multe tipuri de antrenamente, am făcut chiar și Zumba, nu că am ceva contra Zumba, îmi place Nici eu și nu să sunt. asist așa, doar că nu mă regăsesc, nu E este foarte pentru mine. fain, foarte fain. Da, dar am predat și Zumba în online și Trebuia am să reușit, văd. adică Cum a fost dansai tu? apropo de școala de bază pe care am avut-o, a fost atât de eficientă școala de bază pe care am făcut-o, Poți să te încât adaptezi efectiv pot să mă adaptez orice. și pot preda, nu că mă laud, dar într-adevăr consider că un instructor Da. bun nu există, dacă nu-l predau pentru că nu mă regăsesc în el, dar un instructor bun poate preda absolut orice tip de antrenament. Dacă este Dacă pus în are situația forțată, cum am fost pregătirea eu să fac suficientă. Zumba, de exemplu, n-am nimic cu Zumba, mă repet. Da, aici, Da. din cauza muzicii, din cauza Da. anatomiei, Da. clar, Da. poți să te adaptezi la Absolut. Și dacă ai orice. niște cunoștințe de bază și exercițiile, dacă știi corect. exact, da. Dacă poți să dozezi, adică nivelele Da. care sunt importante la Kango Jumps, nivelul A, B, C, dacă poți să dozezi, poți să sari toată ziua. Da. Cum ridic pulsul și sunt foarte faine și dacă poți atunci Și chiar da. adaptate, bineînțeles, exercițiile pe care le predăm și le facem clasei și persoanelor pe care le avem în spate. Este extrem de important acest lucru, să adaptăm exercițiile cu clienții pe care îi avem în Da, normal. spate. Prima dată te uiți în spate Da. și te uiți ce Da. clientură ai. Da. Și îți faci un instructor profesionist, se adaptează la orice nivel, la orice client, să faci ca pentru avansați să nu fie plictisitor, pentru începători să nu fie grea, dar trebuie să găsești o soluție în care toată lumea să meargă acasă fericit, transpirat și plin cu energie. Ok. La antrenamentele de Kango Jumps, de exemplu azi ai făcut un antrenament în care au fost și blocuri, au fost coreografii, dar și exerciții de tonifiere. Dar de obicei ce-ți place ție? La ce
tip de antrenament? Ce antrenament folosești? Încerc să combin și la fel cum am spus mai devreme, să mă adaptez un pic și în funcție de persoanele pe care le am în spate. Cred că este bine să combinăm și încerc pe cât de mult posibil să combin antrenamentele cardio cu tonifiere și din experiență, așa, antrenamentele pe intervale sunt efectiv cele mai eficiente. Deci, în funcție și de clasă, pot să merg mai pe cardio, să merg mai îndelungat pe cardio și să ne odihnim într-o pauză activă, așa cum spun eu, pe exerciții de tonifiere care sunt extrem de benefice. Chiar pe viitor aș vrea să introduc o clasă doar pe tonifiere, să spun așa, pe intervale, să facem exerciții pentru că sunt extrem de benefice și întăresc foarte bine. Faptul că ai ghetuțele și se face static, fără un ritm mai alert. Exercițiile întăresc foarte bine musculatura care protejează practic articulațiile și sunt exerciții și antrenamente foarte, foarte bune pentru tonifiere, executate pe ghetuțe. Doar simplu fapt că stăm pe ele, abdomenul se încordează, pentru că altfel te-ai dezechilibra. Da? Și atunci, exact, și atunci, doar stând pe ele, abdomenul se încordează. Da? Postura, iarăși, postura spatelui se corectează, da? Doar stând pe ele, nu vorbind... Fără mișcare. Exact, fără mișcare. Când, în momentul în care începem să sărim, și mai mult musculatura se contractă, da? Bineînțeles, ajutat de instructor și ghidat de instructor prin exerciții. Dar iarăși depinde foarte mult de instructorul care ghidează ora. Foarte benefice și chiar ți-am spus, vreau să introduc pe viitor și antrenament, să spunem, doar pe tonifiere. Avem nevoie de o schimbare pentru că programele noastre de power, kick, dance, bootcamp sunt un pic epuizați, sau cum să mă exprim. Acum lucrăm pe partea de capo medical cu programe noi și în viitor eu sper ca din ianuarie putem să începem primele grupe pentru formarea sau specializările instructorilor care sunteți, ca să facem programe noi pentru cei care au probleme cu spatele, genunchii, apropo și diabet. De problemele cu spatele, când am început nefăcând sport, aveam o scolioză destul de, să spun așa, destul de... Dar tu înainte ce ai făcut? Ce job ai avut? Păi, înainte să mă... Da, înainte de lucram în static, birou? Nu static, birou, chiar masajul. O activitate, am fost mereu pe acțiune, pe activitate. Făceam masaj, deci sunt și tehnician masor dinainte să mă fie apucat de sport. Deci înainte să faci sport, tu făceai masaj. Exact, exact. Și lucram destul de mult într-o poziție care efectiv mă afecta. Scolioză o aveam din școală din cauza statului în bancă. Și geantă. Geantă, exact, geantă. Da. Cu niște dureri destul de mari la spate, mai ales pe zona lombară, pe care nu le-am mai avut din momentul în care am început să practic Kangoo Jumps. Deci aceste vorbe, să le spun așa, că ar dăuna articulațiilor spatelui, din contră, nu că promovez, eu îl fac de plăcere de 10 ani, 11 aproape, nu am făcut pauze, nu știu, poate să fiu într-o vacanță plecată, nu am făcut pauze din acest tip de antrenament. Și îl fac și la o intensitate destul de mare pentru că îmi plac antrenamentele destul de energice. Da. M-a ajutat foarte mult să-mi corectez postura spatelui și să îmi ameliorez, chiar nu să-mi ameliorez, să-mi dispară, nu mai am dureri de spate. Bine, dar ai o musculatură, azi m-am uitat la tine, ai o musculatură de invidiat, foarte frumos.
Mulțumesc, chiar Foarte frumos. mulțumesc, dar am adaptat și exercițiile, da? Pentru că la un moment dat, într-adevăr, nu aveam o alimentație și hidratarea și lipsa odihnei și am încercat să găsesc un echilibru între toate aceste lucruri, pentru că hidratarea este esențială atunci când practicăm orice tip de sport, numai Kangoo Jumps, care este orice tip de sport. Am avut perioade în care, într-adevăr, mă dureau articulațiile și îmi dădeam seama că nu beau apă. Eu transpir foarte mult la aceste la antrenament, transpir excesiv de mult și elimin minerale, lucruri esențiale corpului. Și, într-adevăr, nu beam suficientă apă. Și am fost la medic, mi-am făcut diverse analize, mi-am făcut un RMN, pentru că aveam la un moment dat o problemă cu un genunchi. Chiar îmi dădeam examenul și știu că repetam foarte mult am dat examenul cu Cristi Stănescu pe vremea aceea și am fost foarte emoționată că, nu știu, mi se părea că, nu știu, și repetam foarte, foarte mult. Adică făceam ore să mă duc la examen. Și nu beam apă și, de adevăr, am avut niște probleme în sensul că mă durea și uzură și făcând atât de mult. Și m-am speriat, am zis, gata, nu o să mai fac niciodată, acum cum vreau și eu să intru, să devin instructor, nu o să mai pot face. Am fost să-mi fac niște investigații, respectiv un RMN, pentru că am vrut să mă asigur că să văd ce am și mi-a zis, nu aveți nimic, domnișoară, aveți doar o prea-solicitare. Și a zis, da, apă beți? Da. A zis, apa nu prea beau, dar ce beți? Mai beau bar de vin. De vin, da. Bine că ți-a întărit musculatura spatelui, așa? Și când a auzit că faci Kangoo Jumps, ce a zis? Nu mai țin minte, am întâlnit de-a lungul timpului diverse păreri din partea medicilor. Am întâlnit medici care practicau Kangoo Jumps și a zis, hai ce super și așa e super, m-a ajutat și mi-au spus așa, sau medici care mi-au zis, vai, Kangoo Jumps, nu știi ce, și am zis, dumneavoastră ați practicat vreodată acest tip de antrenament? Nu, dar știu eu și așa, adică vorbe care sunt spuse doar, nu știu de ce, cum am spus, ori nu știu. Nici eu nu vorbesc despre masaj pentru că nu mă pricep. Da. Adică n-aș putea să spun că masajul nu e bun. Da, exact. Dar poți să faci masajul bine și rău. Da. Sunt avocați buni sau au diploma nu practică. Sunt în toate joburile care există, sunt buni, dar sunt și care nu fac bine. Asta nu înseamnă că avocatura nu e bun, masajul în sine nu e bun. Nu, noi suntem de vină, care nu că stricăm. În loc să ne susținem unii pe alții, vorbim urât de munca celorlalți. Adică nu este corect și azi, după foarte multe meeting-uri aici în București, până să vin la tine în antrenament, am avut niște meeting-uri care m-au deprimat, pentru că, exact așa cum spui tu, am auzit că noi am putea să vorbim, tu faci de 10 ani. Eu am adus Kangoo Jumps în 2007 în România, de atunci am ținut cursuri și zilnic 5-6 ore când țineam cursurile. La sfârșitul de săptămână săream și 10 ore, 12 ore. Nici nu m-am pus ghetele jos din picioare. Am avut evenimente în care am sărit, am susținut pe toți instructorii sau prezenterii pe scenă. Adică de la ora 9 până la ora 4-5 eu nu m-am mișcat de acolo. Am avut și am făcut intenționat analize ca să pot să arăt că n-am nicio problemă, nici cu genunchii, nici cu spatele, și mă bucur foarte mult că ai adus și ai vorbit despre tine, pentru că ești un exemplu, faci de 10 ani. De câte ori faci pe săptămână? Acum de 3 ori pe săptămână, Da, dar am avut de 5 ori pe săptămână.
săptămână. 5 da. ori pe Plus, săptămână. plus evenimente din weekenduri sau, adică nu, 6 ori pe săptămână, duminica era zi de relaxare, câteodată și duminica că mai aveam nu știu ce evenimente Că ai sau nevoie așa. de Da, mișcare, hai să exact, mă pun pe da. ghete că nu mai pot fără. Nu s-a întâmplat, ți-am zis, de când am fost plecat în vacanță, eventual și câteodată și în vacanță, când mă duc pe aici pe la mare, mi-au ghetele cu mine, că e foarte tare senzația, aerul este mult mai bun, altfel respirăm atunci când facem sport în aer liber. O mică paranteză la ce, apropo de... A doua paranteză, mai avut câteva, da? Dar repede. Mă bucur, apropo de avem nevoie vorbele. de paranteze pentru că de aici învățăm sau transmitem informații foarte importante. Apropo de persoanele, că mi-a rămas în minte și tot timpul povestesc această întâmplare, la o sală de fitness unde am lucrat ca instructor Kangoo Jumps, eram în vestiar, înaintea mea o altă instructoare de aerobic, eu eram în vestiar, vestiarele erau despărțite, mă rog, nu știa că sunt acolo. Și o clientă de a ei ieșiseră de la oră și m-a întrebat-o, zice, aveți și Kangoo Jumps, aș vrea și eu să încerc și ea... Zice, nu ți-aș sugera să faci Kangoo Jumps, că dăunează articulațiilor, că, mă rog, am început să spună așa. Și am ieșit foarte calmă și așa, zic, până m-am prezentat, bună, Cristiana Aparatus, uite, sunt instructor de Kangoo Jumps, zic, nu mai știu cum o chema pe... Da, nu știu cum o chema, nu mai țin minte, zic, uite, mă rog, spun Alina. Zic, ca să dai sfaturi despre aceasta, sau nu sfaturi, să spui așa, să nu... Păreri. Exact, da, să critici acest tip de antrenament. Ai făcut vreodată acest tip de antrenament? S-a înroșit foarte tare la față și zice, nu, n-am făcut niciodată Kangoo Jumps, dar a dat-o ca și cum l-a întors, ca și cum și-a cerut scuze față de noi și așa, zic, uite că ar trebui să încerci, dacă vreți să încercați, adică nu am venit cu o critică sau în niciun caz nu m-am supărat pe ea, am înțeles, doar simplu fapt, am atenționat-o că dacă nu a făcut acest tip de antrenament, ar fi foarte frumos să nu vorbească despre el. Și aici îmi vine iarăși o chestie apropo de un curs de sociologie pe care l-am făcut. Diferența dintre un profesionist și un amator este că amatorul face niște afirmații bazate nefondat, adică nu face niște afirmații neavând niște dovezi anume. Adică spun și eu ce am auzit de la ăla, și aici se face diferența un pic. Un profesionist îți vine cu niște studii. Uite, tu ai făcut un studiu, noi am mers la analize, am făcut, uite, eu îți spun nu din auzite, eu îți spun pe propria persoană, am făcut, îți arăt un remene. Experiența ta de 10 ani. Da, experiența pe un studiu de casă, am făcut un studiu. Eu, prietene sau cliente de la mine pe care fac Kangoo Jumps în mod constant de peste, să punem, nu știu, 3 ani, 4 ani, 5 ani, în mod constant. Femei care au trecut prin perioada nașterii, prin cezariene, prin multe alte probleme, pentru că am auzit, nu știu, numai baza conică ar dăuna, nu știu, diverselor, mă rog, ce mai auzit, nu știu. Dar eu am trecut și având o experiență vastă și întâlnind atâtea persoane în diverse situații și după naștere, 3 luni după cezariană, 3 luni după cezariană sau de-abia au născut și îmi vin după o lună, da? Am întrebat, doctorul ce ți-a zis? Ți-a recomandat? Și am zis că pot să fac. Au venit, au luat-o ușor, bineînțeles, fiecare ritmul ei. Niște rezultate foarte bune, foarte bune, ce să spun. Că nu vorbesc acum, spun, am auzit eu. Eu vorbesc pe caz concret, pe care eu l-am întâlnit de-a lungul carierei de instructor. Deci au fost fapte dovedite, iar un profesionist exact asta vorbește, din fapte dovedite. Amatorii vorbesc din auzite, de ce văd la... Bine, și atunci de ce ascultă cei care vorbesc negativ despre Kangoo Jumps? Din păcate... De ce ascultă? De ce nu ascultă pe cei care au experiență și au trăit niște lucruri reale? Din păcate, uite-te un pic ce este în media. Ce atrage cel mai mult? Negativismul, critica, nu știu. Kangoo Jumps-ul transmite energie pozitivă. La toate orele, totdeauna vibrează. Atmosfera e... Deci, e o atmosferă și acum mi se ridică părul pe... Deci, n-ai cum să vorbești urât despre ceva care nu înțelegi, nu ai diplomă, nu ai încercat, răutatea oamenilor
nu știu, nu pot să zic altceva decât invidie, răutate, a adus acolo încât acum ar trebui să dovedesc sau să dovedim noi că suntem sănătoase, ne simțim bine și recomandăm, pentru că studiul meu din Oradea a reieșit ca din 100 de persoane toți au abandonat 12, 13, nu mai știu, dar și ei au abandonat pentru că au rămas gravide, au plecat din țară, bla bla. Dar toți cei care au rămas, 80 ceva de persoane, toți au niște rezultate extraordinare. Abia aștept să vă arăt cartea și să vă arăt rezultatele lor, să vedeți că toți cei care au venit și au practicat de 3 ori pe săptămână și corect și programele puse bine la punct, cu ghete corespunzătoare, au avut rezultate. Da. Și sunt persoane care, da, dintre 80 și ceva de persoane au fost cei care n-au făcut niciodată sport, au fost și cei care au făcut sport, probleme spate, genunchi, de toate vârstele, de la 16 ani până la 70 de ani. Mai mult ce aș putea să fac? Motivația asta sau experiența asta ar trebui să arătăm și să respectăm munca celorlalți. Pentru că, cum ți-am spus, nici eu nu vorbesc urât despre masaj pentru că nu mă pricep. Exact, da. Deci, clar. Nu, dar lumea asta trebuie să înțeleagă. Eu vin cu niște dovezi clare, nu vin și îți spun de, nu știu, după ureche ce am auzit sau așa. Trebuie să ai puțin mai multă încredere în mine. În momentul în care vii la clasă la mine sau nu știu când vorbesc sau interesează-te de ceva de la un profesionist, de la cineva care știe. Da, asta ar fi, Da. asta ar trebui să facă toată lumea, să întrebe, să se informeze. Să se informeze, exact, să se informeze. Despre... Bine. Cu ocazia asta o salut și pe Laura. A încercat mai multe tipuri de antrenamente, a revenit după ceva timp chiar de o clientă de-a ta. exact, o clientă de-a mea și a zis: bună, Laura. Niciodată nu am arătat mai bine ca în perioada când făceam Kangoo Jumps. Am încercat și alte tipuri de antrenamente, dar efectiv nu am avut rezultate. Și vreau să continui și mă regăsesc în acest tip de antrenament și într-adevăr am avut cele mai bune rezultate cu acest antrenament. Dar mai deci, mult, vă spun exact oameni pe care eu am întâlnit, cu care am vorbit. Mai mult de atât vorba ta, nu știu ce am putea să facem. Da, este practic alegerea fiecăruia să ia o decizie în ceea ce privește antrenamentul sau unde se regăsesc în antrenamentele care se regăsesc, dar informația trebuie luată din sursă sigură. Deci asta... Clar. Să ne odihnim un pic, pentru că îmi vine nu să plâng, dar un program al tău, București, da, cu programul tău încărcat, că văd aici o masă de masaj, creme, Gerards, povestește-ne ce mai faci tu pentru o zi, așa. Ce faci tu? Știu că mâine dimineața te trezești la 6, dar mă interesează un program în București, pentru că ți-am zis, am stat 2 zile în București și chiar vă respect. Dar să ascultați pe ea. Se trezește la 5 să meargă în Băneasa, da. La antrenament privat. Da, la un antrenament personal. Mâine am o zi destul de plină, ca de obicei, de altfel, într-adevăr. Viața este, să spun așa, pe repede înainte, nu ai timp de trezești dimineața și gata, a trecut. Dar bine, dar eu cred că asta ne place. Și da, absolut, place. Sunt o persoană, cum am spus, tu n-ai putea nici tu să te plictisești, că eu urăsc să mă plictisesc, deci nu. Da, sunt o persoană care are nevoie de activitate energică, nu pot să stau 10 minute. Dar eu mă bucur foarte mult să aud că ține și antrenamente private, pe ghete, face și masaj. Combinat, asta să ne povestești, că e fain. Da, când mă întreabă cineva cu ce mă ocup, spun întotdeauna că sunt
în domeniul frumuseții. Practic Da, mă ocup clar. pe mai multe ramuri pe partea asta, pentru că sunt și pasionată de partea asta. Sunt femeie în primul rând și cred că cu toate suntem interesate de domeniul Da. ăsta. Și nu numai să mă simt eu bine, dar să fac și persoanele din jurul meu să se simtă bine. Și atunci, ca și domenii de activitate, sunt pe partea de masaj, care mi se pare, deja nu mi se pare a mai fi un moft sau, nu știu, un lux, ci o necesitate, Clar. mai ales pentru Deci avem lumea în nevoie care oricine. trăim. Da, exact. Oricine Da, să lucreze în birou Da. sau să facă antrenamente cum facem noi, Da. avem nevoie de 2-3 ori pe săptămână de absolut. masaj. Adică clar. aduce niște Dar beneficii. despre crema asta, combinat cu... Eu am făcut foarte multe programe de slăbit cu masaj, de rezultate extraordinare. Da, exact. Asta încerc și eu să fac. Tu ce faci? Relaxare și celulită sau ce? Merg pe remodelare corporală, masajul cu bambus, în mod special sunt specializată pe masajul cu bambus Ce de înseamnă 16 bambus? ani. Ai un bambus în mână și... Este vorba despre un kit de bambus. Lemnul de bambus s-a ales pentru că este un lemn cu o energie foarte bună și foarte bine finisat, deci nu este agresiv, spre deosebire de la ce se gândește toată lumea, că este un masaj în care practic bați. bați. Da, este chiar un masaj foarte lin, mișcările sunt în permanență pe suprafața corpului, deci nu se ridică, nu se ia tu distrugi contactul. celulita, toxinele. Impropriu spus, ce rol are? Masajul, în primul rând, are așa, beneficiul de a-ți îmbunătăți sistemul limfatic, care este responsabil cu eliminarea toxinelor din corpul nostru. Și asta este esențial. Este, un sistem limfatic blocat duce la depunerea grăsimilor, la nodule, cancer și așa mai departe. Și la multe alte probleme. Adică chiar de acolo se pornește. De asta și spuneam că nu mai este un moft masajul, ci este o necesitate, pentru că efectiv este sănătate, un sistem limfatic pe care îl deblocăm prin masaj, pentru că asta se face, nu facem o vrajă și dispare celulita sau se topește grăsimea. Cum de altfel face și Kangoo Jumps și sportul în general, dar Kangoo Jumps în mod special prin sărituri îți drenează, îți pune îți activează sistemul limfatic, da? Sistemul limfatic, practic limfa este al doilea strat după piele. Prin săritură, da, practic, noi mișcăm și activăm limfa. Da? Asta duce la eliminarea toxinelor, la deblocarea, dezinflamarea canalelor. Eliminarea toxinelor, sacral, urinar și prin transpirație. Prin transpirație. Noi transpirația mai mult. Uite, un exemplu, eu când am început să practic sport în general și Kangoo Jumps și făceam Kangoo Jumps destul de intens, nu transpiram și am și acum fete care nu transpiră. Și ăsta este un semnal de alarmă. Foarte mare. Un semnal de alarmă că avem acolo un dezechilibru, un blocaj, da. Și atunci ce putem face? Prin sport, dar nu o să începem să transpirăm după o lună, după ce am început să practic, m-am dus la sală sau am început masajul după o lună. Sunt niște procese acolo care necesită un timp minim. Eu le spun clientelor tot timpul, orice începem, antrenamente, masaj, trebuie să fii pregătit să te vezi cu mine minim 3 luni de zile. Deci ca să de fii 2-3 ori pregătit, pe săptămână. de 2-3 ori pe săptămână, să fii constant în tot ceea ce faci ca să vezi un minim de rezultat. Pentru că în primul rând ce faci? Nici prin sport, nu topim grăsimea și iese grăsimea prin transpirație. Hai să aduc o sticlă, că vreau să arăt ceva. Da, practic. Nu ai o sticlă aici aproape. Pentru că totdeauna, și ce este important la eliminarea toxinelor, să am corpul hidratat. Absolut. Oricine, oriunde merge să face sport, când intrați în sală, să aveți deja corpul hidratat. Asta înseamnă că la 30 de kilograme, 1 litru de apă. Când mergi la antrenament. Pentru că noi la Kangoo Jumps vă spălăm corpul prin sărituri. Exact. Totdeauna vă arăt și să vă imaginați acum că nu vreau să plec să aduc o sticlă, dar totdeauna la fiecare curs sau procesul de slăbire la Kangoo Jumps, așa explic. Imaginați-vă că sunteți o sticlă murdară,
în care ani de zile ai pus Asta lapte, e. vin, Că bla s-a bla pus în bla, ani de zile, nu e vorba s-a că... depus acolo murdăria în sticlă, dar tu, dacă nu pui apă în el și nu faci mișcare, n-ai cum să speli corpul de toxine. Asta face Kango Jumps. Da. Dar trebuie să puneți apă în corp ca noi, când veniți la antrenament și începem să vă spălăm, să transpirați. Că fără apă n-ai cum să transpiri. Exact. O să vă doare capul. Exact. Asta e primul Primul semn. semn de deshidratare. Și oboseala. Deci degeaba veniți la antrenament și n-ați băut toată ziua apă. Pentru că nu să aveți niciun rezultat. Nu Exact. puteți să săriți până la finalul orei. Clar că fără combustibil, să zic așa, nu merge nicio mașină. Deci dacă voi nu aveți apă suficientă în organism când veniți la noi, noi nu avem ce să facem. Deci și aici este un semnal de alarmă, cum spui, când un client e obosit la antrenament, nu rezist, nu pot. Ok, ai băut apă? Nu. Da. Exact. Dacă nu veniți alimentați cu apă, nu avem ce să facem cu voi. E la fel și masajul. Exact. Și tu poți să faci masaj de 1000 de ori dacă nu colaborează clientul cu tine. Exact. Beți apă, faceți Da. mișcare și odihniți-vă. Da. Pentru că asta e un pachet. Fără mișcare, nici tu nu o să faci miracol. Trebuie să pornim ca o echipă. Trebuie eu nu să pot să mănânci fac, sănătos, cum am zis, să nu bla, bla, suntem bla, bla. magicieni să facem să dispară. Trebuie să mă ajute, să ajute și clientul. În primul rând prin hidratare, pentru că spun mereu, nu ne hidratăm doar când venim la sală și mi se face sete. Ne hidratăm Da, toată atunci e ziua, târziu. săptămâna, Nu. luna, anul. Iar Când vă e sete, Da, deja e târziu. exact. Și bineînțeles că nu vom putea crește cantitatea dacă nu e obișnuit omul să bea apă. Nu o să îi spun eu bea 3 litri de apă și mâine bea 3 litri de apă. Nu o să fac chestia asta niciodată. Dar dacă astăzi bem un pahar de apă sau nu beau deloc, mâine îmi propun. Mâine beau un pahar jumate, poi mâine beau Dar 2 puneți-le pahare. pe masă Să creștem vedeți. treptat cantitatea lucrurilor bune și să scad tot treptat cantitatea lucrurilor rele. Adică dacă azi mănânc o ciocolată întreagă, mâine să un propun pic. să mănânc jumătate. Poi mâine nu o să putem să privăm corpul de la ce e obișnuit. Zahărul este un drog. Toată lumea știe. Adică Deci avem nu o folosesc. dependență. Nu putem scoate din alimentație brusc. Da? Dar Deci- dacă bem apă, nu ne e. Deci aici pornește totul. Da. Deci dacă aici putem să fim disciplinați, că nu-mi trebuie. Dacă îmi trebuie, mănânc o bucățică, dar nu trebuie să mănânc toată tava. Da. Da, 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 da. Pot să mă duc la un party unde ziua de naștere, orice, e un tort și pot să mănânc atât. Nu trebuie să mănânc 10 Tot, farfurii. da. Și asta înseamnă disciplină, pentru că noi nu mâncăm ca să... adică trebuie să mănânci ca să trăiești și nu invers. Adică să mănânci cât îți trebuie, nu exagerat de mult. Da, da, pentru asta oamenii în general, și noi oameni, și eu la rândul meu, chiar fiind de antrenor, am avut nevoie și am avut nevoie de un antrenor personal. Avem nevoie de cineva care să ne ghideze, să ne ajute, să fie un ajutor. De asta spun că suntem o echipă. Când căutați un antrenor sau o sală, să căutați cineva care să vă îndrume și exercițiile poate sunt la fel, nu știu, toată lumea face genul flexiuni sau așa, dar important este cine predă acestea și cine vă îndrumă pe acest drum când hotărâți să faceți o schimbare în viața voastră, bineînțeles. Adică dacă Și ne atunci hotărâm- cei care vor masaj cu tine te găsesc pe pagina ta oficială pe Facebook. sau ai separat pagină pentru masaj și ai și pentru Da, noi sport sau... pentru că suntem și distribuitori unic al acestor produse Gerards, care sunt este o gamă de produse profesionale strict pentru saloanele de frumusețe, remodelare corporală, creme de masaj anticelulitic, uleiuri de masaj, iarăși și trainuiesc practic persoane personalul din saloane. Fac tu ești training-uri și pentru coach. exact. Ok, Coach. Deci ok. fac training pe masaj, în mod special pe masajul cu bambus, pentru că noi promovăm o tehnică unică făcută doar de cei de la Gerards,
care îmbine tocmai aceste tehnici despre care vorbeam, aceea de a debloca sistemul limfatic, de a îmbunătăți circulația sângelui, pentru că asta este un lucru de bază, un beneficiu al masajului, să-ți îmbunătățească circulația sângelui, și merge totodată și pe detensionare și pe tonifiere musculară. Prin presiunile lente merge pe musculatură, chiar se face pielea febră. mai fină și... Asta vine produsul aici pentru piele, dar ca și tehnică de masaj pe musculatură și îmbunătățirea limfei și a circulației sângelui, este vorba de tehnică și de bățul de bambus, bineînțeles, cu care lucrez. Pe hidratare vine produsul, uleiul sau crema cu care noi lucrăm sau pe care o utilizați voi. Foarte mare atenție la ingredientele active pe care acestea le conțin. Trebuie să fie naturale și din surse de calitate, pentru că acestea intră în sânge prin masaj și e foarte important să fie de calitate aceste produse pe care le utilizați. Deci pielea o susținem și elasticitatea pielii prin colagenul, elastina, bineînțeles, din produse sau diverse ingrediente active din produse, iar de musculatură și ce este sub piele prin tehnica de masaj sau sport sau ce alte tipuri de... Deci dacă mergeți la Cristiana, sigur că nu o să vă îmbătrâniți niciodată, pentru că clar, la antrenamente, plus masajele cu colagen și cu minuni ce are aici pe raft, rămânem tineri forever. Plus că la asta se adaugă, bineînțeles, și starea de spirit și energia pe care... Clar, dar v-am spus, aici la penthouse este foarte important să fiți ok. Și asta am povestit de mii de ori și vă mai povestesc o dată. Pentru mine sportul meu preferat e și psihologul meu. Adică azi când am venit la tine, eram așa de obosită, n-am dormit ieri noapte, am condus, dar după ce mi-am pus ghetele în picioare și după ce am făcut ora, eu aș putea acum să vorbesc cu tine până mâine dimineață și oricum dorm câteva ore și pot să conduc 10 ore până la Oradea, că m-am umplut cu energie. Deci este, chiar dacă credeți că e greu, faceți un efort, încercați. Și sunt foarte multe păreri exact despre ce v-am spus, că așa de greu e până pornești. Așa este. Că mă duc, nu mă duc mâine, nu. Eu sunt așa, dacă sunt obosită, dacă mă doare capul, dacă orice, îmi pun ghetele în picioare și mi s-a dus. Deja este... și n-am vrut să spun eu. De-aia am început podcasturile cu voi, ca să povestiți voi experiența voastră, pentru că de la mine a auzit prin televiziune toată lumea și nu mai vreau să spun eu, care ador acest sport. Nu degeaba am adus și am dezvoltat și... Nu, ador, pur și simplu ador. Exact. Și nici nu pot să-mi imaginez ca să nu mai fac. Că nu există. Eu vreau să sar și la 100 de ani. Nu accept și nu pot să ascult părerile care nu-mi intră în cap. Nu merge, pentru că eu mă simt bine, tu te simți bine. Avem o echipă mare, sănătoasă, faină, de care ar trebui să vadă toată lumea lucruri pozitive, nu? Da. Și mai e un lucru foarte frumos pe care faci tu, taberele. Da, taberele sportive, să le spun așa, sunt tabere în care promovăm mișcarea, dar nu sunt destinate sportivilor, atenție, ci tocmai persoanelor care nu mai fac mulți familii sport. sau... Nu, mă refer la faptul că nu neapărat persoanele care practică sport, ci tocmai în ideea de a promova mișcarea în rândul persoanelor care nu fac sport. Foarte fain. Exact. Adică tu arăți majoritatea îmi spun că eu nu fac sport, nu-mi place sportul. Vino într-o tabără ca să vezi dacă te regăsești. Poate schimba viața. Mie, efectiv, pentru că eu știu că am plecat de aici, o persoană căruia nu-i plăcea sportul, nu-mi plăcea să mă duc la sală, nu așa. Și efectiv o experiență de genul și convenția care mi-a schimbat într-adevăr viața, apoi ce a urmat după cursurile aerobic, fitness, cursul de Kangoo Jumps, m-au făcut într-adevăr să devin o altă persoană.
Și a fost din pură întâmplare. Mă lăsasem de fumat, mă îngrășasem vreo 12 kg, mâncam deja, da, 12 kg. da, Da. gen Ok. nu mai îmi intrau pantalonii, adică eram... și efectiv sportul mi-a schimbat viața și cum ai spus și tu, nu pot. Am devenit o altă persoană. Am devenit o Deci altă asta ar persoană. trebui să fie Da, titlul podcastului. exact. Kango Jumps mi-a făcut, nu că mi-am schimbat, mi-a făcut o altă persoană, cum e mai corect? Da, mi-a schimbat viața, nu știu, că implicit m-am Așa devenit ai și o altă folosit persoană. mai înainte, m-a făcut altă persoană. Da, altă persoană, clar, că nu... Dar tu cum compari înainte și după? Ce ți-a făcut Kango Jumps-ul? Prin ce vezi tu că te-ai schimbat? Ca și stare de spirit, de exemplu, cum ai spus, în momentul în care toată lumea are probleme sau mă confrunt cu diverse greutăți, că asta e, nimeni nu are o viață perfectă. Dar efectiv, nu numai că, deci nu acoperă și uit de toate, nu e că uiți de toate, este un ajutor în a rezolva și a da randament în toate domeniile în care mai lucrezi, adică deci, indiferent ne ajută de... foarte mult deci în nu e orice că acopăr situație. și acum când mă duc la Kango Jumps uiți de toate problemele. Ok, uiți de toate problemele, dar după ce ieși de la o oră de Kango Jumps sau dacă îl practici așa, gândești altfel, gândești mai bine, ești mai pozitiv, ai altă vedere asupra situației. Rezolvi orice Intru cu o problemă la Kango Jumps, și nu văd nicio ieșire din acea problemă. Mă duc la Kango Jumps, ies de la Kango Jumps, și îmi vine ideea, sunt atât de deschisă ca și, și energie și așa, încât găsesc orice rezolvare la orice problemă. Deci efectiv îmi rezolvă nu numai problemele de sănătate limfatică, circulația sângelui și nu mai vorbesc de așa, dar și pe psihic să rezolv alte probleme în orice domeniu în care lucrez sau, nu știu, să privesc altfel lucrurile și dacă sunt mai pozitivă, se rezolvă și într-adevăr și lucrurile. Deci este o terapie, ce pot să spun. Chiar este o terapie și... Devii mai descurcăreață. Exact, da. În plus, nu mai vorbesc de încrederea în sine a multor dintre asta e foarte important. Postura, iar mersul pe... Arăți altfel. Exact, arăți altfel, altă atitudine, altfel vezi lucrurile. Exact. Când ai o coloană dreaptă altă și sănătoasă. atitudine față de persoanele din jurul tău. Eu și ca nu predau doar un exercițiu sau doar o coreografie să le fac să slăbească sau nu știu să-și atingă obiectivele în ceea ce privește aspectul estetic, ci și ca atitudine ești altfel. Adică devii cu totul ca personalitate, te modelează, te și organizează, îți dă și un echilibru în viață, că spuneai, da, ok, mâncăm, dar uite, dacă eu fac atâtea ore de Kango Jumps, să-mi permit să mai mănânc, nu știu, o zi, 2, 3, 4, 50 de prăjituri. Da, pe mine mă ajută. Nu știu, că după aceea, într-adevăr, fac cu ore de Kango și mă duc și așa, dar îmi dă un echilibru, că asta e, ne plac prăjiturile. Dar pentru asta e sportul, ca eu pot să mănânc și la ora 11 pentru că știu că mâine o să ard caloriile. Dar voi care nu faceți sport, nu puteți să permiteți. Îmi pare rău că se depune. La noi nu se... Că mă întreabă și pe mine, dar cum poți? Nu ești prea slabă. Nu sunt prea slabă și pot să mănânc și slănină și pâine. Exact. Nu mănânc, dar când permit, nu am remușcări. Pentru că știu că... să mă stresez, vai, am mâncat. Da, nu știu. Pot să mă duc în vacanță, oriunde, dacă îmi pun 1 kilogram, 2, într-o săptămână, în două zile sau o zi, dacă îmi fac un efort, eu sunt ca înainte, deci eu n-am probleme. Plus, sfatul meu, am mai făcut programe de slăbit în care blugii din copilărie. Am zis, haideți să luăm blugii voștri din copilărie. Eu am cred că am avut clasa 12-11, nu mai știu. În vremea mea nu era elastic, era, știi cum, fix. Ai spălat și ai stat. Deci și acum am blugii și eu lunar sau săptămânal, când simt că ceva nu e ok, îmi pun pe mine și văd că, da, ok, trebuie să am grijă. Dar asta înseamnă 1 kilogram, pentru că în blugii ăia n-ai cum 3, 6, 7. La mine 1 kilogram, dacă nu pot să închid, dacă nu pot să trag sus, alarmă.
Puteți să faceți și voi, e foarte ușor. Nu, niciodată când au venit clienții că, vai de mine, nu știu cum m-am îngrășat, n-am observat. Și am Da, da. 30 de kilograme, Exact. mult. Cum n-ai observat? Nu vezi. Nu vezi 1, 2, 3, 1, 4, 2, 3, 4, 5? 5. Exact. Și asta, exact asta e termenul. Și 5. Adică ridurile? până în 5 e... Da. Mai accept până la 4-5, dar după trebuie să observ că ceva nu e ok. Și nu vă lăsați, pentru că pielea se lărgește. E ca un pullover care după 10 ani s-a lărgit. Elastina și colagen. De aici încep ridurile. Că mă întreabă televiziune peste tot, de ce nu ai riduri? Nu am riduri pentru că n-am fost niciodată mai mult, nici când eram gravidă. Deci nu am fost mai mult decât 60 de kilograme. Asta contează foarte mult. Da. Pielea niciodată n-a avut Oscilații traume. da, exact. Deci nu lăsați copii, lăsați copii să se îngrașe. Pentru că după aia este foarte greu. Bine, până când sunt tineri mai poate. Dar contează foarte mult ce faceți cu copii, cum le hrăniți, ce puneți pe masă. Că, bine, genetic. Eu totdeauna spun, nu cred nici în genetic. Pentru că tradiția, ce pune mama sau soacra sau nu e... Am auzit. Părinții sunt un exemplu, sau mă rog, adulții sunt un exemplu. Voi ce puneți copii. pe masă, mănâncă copii sau învață tradiția. Ca aici în România sau la mine în Miercurea Ciuc, noi avem o tradiție în care este foarte greu să dai sfaturi de sănătate, pentru că totul se mănâncă cu cartofi și cu pâine. Deci generația mea trebuie prima dată să dispară, pentru că este foarte greu să înveți să nu mănânceți cu supa cu pâine. Sau sosurile, sau... Eu din 23, fiica mea, la 20 de ani am avut pe fiica mea, de atunci eu nu mănânc zahăr. Miere și zahăr nimic. Și contează foarte mult să învățați din timp ca să fie sănătoși, să nu ne jucăm cu sănătatea copiilor, cu... Aici deja este și este o altă foarte discuție important. a generațiilor, că uite, vezi, noi chiar dacă mâncam, că și eu am fost învățată de generație, pâine cu ciorbiță și așa, Fără doar pâine că nu făceam mănânci și mult supa. mai multă mișcare. Din păcate, astăzi mâncarea a devenit din ce în ce, calitatea mâncării este mult mai scăzută și mișcarea nu prea e promovată în rândul tinerilor. Și pe partea asta mă gândesc să fac niște proiecte de promovare a antrenamentelor sănătății în școli sau deja că avem și programele pentru copii, cu ghetuțe pentru copii și ar trebui clar. mai mult Acolo ar trebui promovată să partea începem. asta, pentru că din păcate, cum am spus, calitatea mâncării este mai scăzută, sedentarismul, tehnologia care le răpește foarte mult timp și nu mai alocă mișcării, ci... Exact, dar am putea să echilibrăm cu sport și cu alimentație cât de cât sănătoasă, că n-ai ce să faci dacă ai un copil la școală și să spui să nu mănânce lapte sau pâine, când la școală primesc ei lapte și corn. Nu, dar să existe acest obicei de a face mișcare, să vă impulsionați copiii, să-i motivați să facă mișcare. Da, e esențial din punct de vedere, pentru că ai privat de la dulciuri, este un chin să nu le dai bomboane sau visez, doar să că, știi. într-adevăr, ar trebui mai mult să ne concentrăm și noi ca instructori să ne concentrăm să promovăm și mișcarea în rândul copiilor și al tinerilor. Visez să văd în școli programe pe ghete, pentru că ajută foarte mult la postură. Exact, adică avem atâtea exemple care au început de copii și care s-au dezvoltat foarte frumos. Avem instructori deja care au început, erau copii. Exact, când erau copii și clar, iarăși sunt niște exemple dovedite de oameni care au început de când erau poate chiar în creștere și chiar s-au dezvoltat. Sebi avea
10 ani, 8 Păi asta ani. spun. Adică sunt niște cazuri pe care atunci când vă hotărâți să începeți un antrenament la sală și auziți sau vreți să încercați Kangoo Jump, să luați aceste exemple care sunt practic dovedite. Da. De oameni și da, chiar foarte... Foarte fain. Da. Noi deja am vorbit o oră și 14 minute Da. și chiar nu este Și am mai secret. putea vorbi multe ore, Da, da. până dimineața. Dar am vrut să vă arătăm ca sportul nostru preferat ar putea să fie și sportul vostru, numai trebuie să încercați, trebuie să căutați instructorii profesioniști cu diplomă pe site-ul kangoclub.ro, unde toți cei care au activități pe sport sau, bine, ar putea să punem și masajul tău, pentru că este foarte eficient în colaborare, să zicem așa, cu sportul. Eu am foarte multe planuri în deja programe dezvoltate, făcute în Oradea în 3 ani, cu 3 medici, cu colegii mei dragi, domnul doctor Alin Iova, Pușa Dorina Fărcaș și Olivia Ligia Burtă. Avem experiențe, avem dovezi pe care în curând o să vă arăt, ca toate vârstele, pentru că noi deja, eu am început acum 15 ani, în 25 august împlinesc 50 de ani și colegii mei care, Olivia a început la 59 de ani să facă Kangoo, am un respect foarte, foarte mare pentru ei, că mi-au arătat că se poate și la vârsta în care mulți cred că s-a terminat viața. Pentru mine ei sunt un exemplu. Mulțumesc, Olivia și Pușa, că știu că și la 60 de ani o să predau și o să fac oamenii sănătoși și fericiți. Așa să fie. Pentru noi. Și mulțumesc foarte frumos, Cristiana, că Și azi ne-ai povestit niște a lucruri fost foarte, foarte frumoase. emoționant așa să retrăiesc începuturile și așa, și eu sper ca până la 90 plus să fiu tot pe ghete, da, bineînțeles, adaptând antrenamentul pentru băbuțe. Dar mă bucur foarte mult că ne-am întâlnit în primul rând și sper ca toată lumea să ne urmărească și să țină cont și de sfaturile noastre. Eu îți mulțumesc și îți doresc succes în tot ce faci. Doamne ajută, și să ne vedem la evenimente frumoase și, cum am spus mai înainte, să facem ca oamenii să se simtă bine la orele noastre și să facem pe toți fericiți și tineri. Exact. Cheers! Cheers!